mișcare e asta? Să treci strada. Mamă, mi-e frică. Acum. Stai. Bă, dar nici mașina asta nu se oprește. Doamne ferește. Salutare din Vietnam. Ho Chi Minh. Dacă n-ați văzut vlogul anterior, da, suntem în Ho Chi Minh, cel mai populat oraș al Vietnamului. Nu e capitala, capitala e Hanoi și Ho Chi Minh e cel mai populat oraș al țării. Sunt aici peste 9 milioane de locuitori și vorbim de oraș, nu de zona metropolitană. Și undeva la 3 milioane jumate de motociclete. E o adevărată provocare să mergi prin oraș și o adevărată provocare să treci strada, pentru că niciodată nu ai prioritate, trebuie să te strecori printre motociclete și scutere și mie cel puțin îmi stă inima de fiecare dată când trebuie să traversăm. E o provocare și să mergi pe trotuar, pentru că motocicletele circulă și pe trotuar. Acum suntem într-un parc și de asta e așa de liniște și nu-mi fac griji că o să dea motocicleta peste mine. Dar, în general, când mergi prin oraș, se aude un zgomot constant. O să vedeți. Luăm la pas districtul 1. Practic, centrul orașului, e cartierul central. În districtul 1 sunt majoritatea atracțiilor turistice, locurilor importante de văzut în oraș. Și dacă veniți aici, aveți în vedere să luați o cazare ori în districtul 1, ori în apropiere, ca să puteți merge pe jos. Deși, cum ziceam, e destul de dificil să mergi pe jos. Se poate lua și autobuzul pentru distanțe mai lungi. Sunt foarte multe autobuze, circulă des, au aer condiționat, doar că plătești în autobuz doar cash și costă între 1 leu și 2 lei un bilet de persoană. Așa arată trotuarele în Vietnam. Motocicletele sunt parcate peste tot, oamenii vând fructe, legume, mâncare, absolut peste tot. Și te strecori. Acum nu e foarte aglomerat pentru că e ora 3. Oamenii încă nu au ieșit de la serviciu. Dar dimineața și seara e foarte aglomerat. Uite cum stă nenea aici relaxat. Mulți fac taxi cu motocicleta și pot să transporte un om, doi. Am mai văzut și niște rixe unde oamenii pedalează și te urci în față, doar că nu n-aș face asta. Adică de multe ori am eu mai multe chile decât omul care pedalează. Ce lejer am trecut. Păi semafor. În cazuri rare. Deci când auzi sunetul ăsta, vine mâncarea. Străzile nu sunt prea curate. Nu ne-am așteptat să fie așa mizerie prin oraș. Și cum e cald, sunt tot felul de mirosuri. În oraș sunt foarte multe clădiri din perioada în care Vietnamul a fost colonie franceză. Sunt multe clădiri cu arhitectură colonială, cum e și clădirea primăriei, în fața căreia ne aflăm acum. Lângă primărie se află statuia lui Ho Chi Minh, care e primul lider al Vietnamului de Nord.
A existat o perioadă în istoria Vietnamului când țara a fost împărțită în două teritorii, Vietnamul de Nord și Vietnamul de Sud. Vietnamul de Nord era comunist și era susținut de URSS și China, și Vietnamul de Sud era anticomunist și susținut de SUA. Și atunci au existat războaie între Vietnamul de Nord și Vietnamul de Sud. După ce a câștigat Vietnamul de Nord, a avut loc unificarea și s-a format Republica Socialistă Vietnam. Și practic după acest lider al Vietnamului de Nord s-a ales numele orașului, în onoarea lui. Pentru că înainte se numea Saigon, din perioada în care a fost colonie franceză. Numele de Saigon încă se folosește așa informal și multe cafenele, magazine, multe străzi, mai ales din districtul 1, se numesc Saigon. Tot din perioada colonială franceză e și Catedrala Notre-Dame de Saigon, care e o replică după Catedrala Notre-Dame din Paris. Din păcate e în renovare și nu putem să ne dăm seama deloc cum arată fațada. Doar că am văzut-o în poze și seamănă foarte mult cu Notre-Dame din Paris. Majoritatea locuitorilor din oraș sunt budiști, dar există în jur de 700.000 de catolici și atunci sunt foarte multe biserici catolice. Pe lângă asta sunt și minorități de musulmani și chiar hinduși. Am văzut un templu hindus și există și o moschee în oraș. Imediat lângă Catedrala Notre-Dame de Saigon este Book Street, o stradă plină cu librării. Mai sunt și cafenele printre, dar plin de librării. E și o expoziție cu fotografii din zonă și sunt mulți turiști. Se vând și suveniruri, dar e o atmosferă faină. Tot din perioada colonială e și această clădire, care e oficiul central poștal din Ho Chi Minh. A fost construită între 1886-1891, după cum scrie pe fațadă. Și acum e un obiectiv turistic important în oraș. Sunt foarte multe suveniruri în interior. Totodată vin aici turiștii și ca să trimită vederi. La intrare sunt două hărți. Pe o parte e Vietnamul de Sud și pe cealaltă e vechiul Saigon. Arată foarte frumos în interior. În față e un portret al lui Ho Chi Minh. Chiar e foarte frumoasă clădirea. Și poți să te așezi aici și să scrii o vedere. Și de aici poți să cumperi suveniruri, magneți, vederi. Cât e de lungă clădirea oficiului poștal, de o parte și de alta a sălii centrale sunt magazine cu suveniruri. E plin de suveniruri și pălării vietnameze. Am cumpărat vafele astea, gofre, de la tanti și mi-a mai dat și asta să încerc. Dar e un fel de cornet de înghețată dulce. Asta e tot, e gol. Crocant. Da. Bun?
Suntem în piața centrală din Ho Chi Minh și e o piață mai mult pentru turiști, aș zice eu, pentru că sunt foarte multe suveniruri, e și mâncare. Am fost și am mâncat aici, în vlogul anterior. E foarte mare piața. Și e plin de toate. Hello. Da, toate numai branduri, nu? How much is one? 200. O să avem cam 40 de lei. This means in dollar, $8. Da, cam așa. Mai puțin, 30. Okay, thank you. We just arrived today, so we have time. 100.000 mua không? Da, e ok prețul. Uite, în loc de Patagonia e Saigonia. Da. Uite și cu săgerea și ciocanul. 100 là rẻ quá rồi, mua thôi luôn. Da, poți să-mi iau un tricou de aici. Și să vezi materialul, că acum dacă e calitate ok, nu mai contează că e fake, nu? Hello. Just looking for them. Thank you. Ce ai zis? Când? Uite. Deci la verde pot să trec, la galben pot să trec și la roșu încă pot să trec, nu? Da. Deci, practic nu mai... Practic e degeaba semaforul. Dar chiar așa e. Da, dacă ți-ai tricouri, nu zici că sunt contrafăcute sau cum să zic. Materialul nu-i prost, adică sunt fake-uri, dar de calitate bună. Dacă materialul e, dacă fac pentru brandurile astea, probabil că știu cât e. So, how much is... What size man? Sorry? What size? Ce mărime? S. Small. Small. Ah, it's a bit too large. How much is one? Nó nói giá mày ơi, nghĩa là quay máy. Hello, can I help you? How much is 280. 280? Okay, so in $10 means so That's something like that. $11. 11. Okay. Am buteiaj aici. Hai în stânga. Deci, practic, dacă te uiți, trebuie să cumperi. Dacă întrebi preț și te uiți, Dacă ai întrebat, deja e clar că vrei să cumperi. da, Nu mai scapi. nu mai vrei să refuzi. Ok, thank you. Toată lumea aici. Uite, aici și caju, migdale. Da, thank you. 400 de mii un kilogram de caju. Asta înseamnă cam 50 de lei, cred. 5公斤白色，5公斤青色的，青色的。 Mamă, ce e aici?啊，我送给你就不错了。5公斤青色，你称2点9。 Le-am pierdut pe lau. A, uite la aici. Lại có một kỳ á, hai chồng thay phiên ngồi tứ kiểu bán lon tụi xí mặn. Astea sunt tot felul de bețișoare cu care mă... Atmosferă de bazarul din Turcia, doar că miroase durian. Da, și uite ce se împachetează seminte. Mamă, durian amestecat cu pește e ceva deosebit. Aici e zona cu mâncare. Ở đây giáp rồi. Și aici
cafea vietnameză. E foarte renumită, nici nu știam că e așa de bună cafeaua vietnameză. Am zis că o să merg și o să încerc și eu. E foarte apreciată. Uite, au cireșe. Îți vine să crezi? Mari. Păi au și zone de munte și atunci poate că acolo, Ce, tu crezi că-s de la ei? Nu-s din import. nu știu, dar putea fi aduse din zone. Oamenii în general sunt ok. Doar că nu prea îmi place de ăștia de aici. În piață. Da. Păi da, Oamenii care vând în piață sunt așa un pic Da, uite că cred că se închide. agresivi. What are you looking for? Pentru că Nó có tiền rồi. dacă te uiți, doar te uiți la ceva și te apropii, direct te întreabă pe care îl vrei. Da, dacă nu Hai cumperi, repede. Dacă îi spui că doar ai întrebat de preț, se supără. E așa, un pic ciudat. la ce te uiți? Dacă nu cumperi vorba aia. Dar ce cauți aici dacă nu cumperi, nu? Adic și eu. Ce căutăm aici? And this is the price? Yeah. 35,100 grams. You buy how many grams? Okay. Aia cât e? Câte? 400 de mii kilogramul? 35 de mii. Aici e 350 de mii. Da. Păi mai puțin de 40 de lei. Nu, vreo 40 de lei kilogram. Cam așa, cred că da. Da. How much for the mountain? Ia, dăm un pic de telefonul să fac conversia, să fiu sigur că mai are mai multe produse, poate mai multe. Deci e 64 de lei kilogramul. Da, deci n-am făcut bine calculul. Da, pe de aia zic că mai bine folosesc asta, că mă încurc în prea multe zerouri și... Da. Bine, că luăm un pic, nu? 200 grame. Da, da. Și pisticul e ok prețul, unde nu știu, ne-am văzut pisticul. Păi nu știu, e ok? Că nu-mi dau seama, e 50 de mii 100 de grame. Da. Nu, 50 de mii 100 de Da, grame. 500 de kilograme. 91 de lei. Ah, asta e... Nu știu exact cât Nu e mai în știu alte cât era, părți, da. da, nu mai țin minte. E bine, hai că luăm un pic. E bine că aici se vede că mai interacționează cu turiștii și vorbesc engleză. Astăzi suntem pe faleza, să-i spun așa, din Ho Chi Minh. Suntem pe malul râului Saigon. În zona asta sunt foarte multe blocuri înalte din oțel și sticlă. Se văd zgârie nori în depărtare. Și am venit în principal pentru că există o barcă? Da, o barcă, ceva, un fel de... Un water bus. Un fel de feribot care circulă pe râu. Ar fi ceva public și costă cam cât un bilet de autobuz, deci vrem să vedem. Aici e mersul autobuzului pe apă, care are multe stații. Acolo în stânga e traseul. Uite că îți arată și legătura cu numărul de autobuz, vezi? Deci te poți duce cu autobuzul și după care să urci sau să cobori cu barca. Merge ceva kilometri. Și circulă destul de des. Da, din jumătate în jumătate, cred. Și acolo fiecare costa 15.000 de dongi. Adică undeva la 3 lei 3 50. lei. Cam așa. Da, da. Hai să vedem dacă vine autobuzul. Care e următorul? Nu cred că ai nevoie de
bilet luat în avans sau ceva. Nu, cred că nu e lume. Da. Uite cum a venit. E parcat acolo. Hello. Two tickets for the next water bus, please. 9 p.m. sir. Only 9? Not now, no more tickets now. Ah, okay. So we should book in advance. Ah, okay. Okay, thank you. Nu mai sunt bilete decât la 9. Serios? Da. Tocmai ce ziceam că nu e nevoie de bilet luat în avans. Deci doar la 9 seara mai e. Păi nu ne mai încadrăm. Păi numai că era bine, nu e să mergi și noapte, dar Da. nu că stăm așa mult până, așa târziu până se face ora 9 seara în oraș. Deci, practic, au cumpărat deja biletele? Da, și sunt locuri. Acum e ora 4. Da. Sunt ca și vaporetorile de pe Bega din Timișoara. Da, doar Cam că... așa arată. Da, era ideea că mergeai încolo și vedeai partea orașului, da? Poate ai merge pe jos un pic pe malul râului și după aia întoarce cu autobuz, dacă nu, că sunt multe variante. Dar aș fi vrut să facem asta, dar... Nu Nu, știu e dacă prea mai- târziu să stăm până la 9. Da, și nu știu dacă mai reușim, mai plecăm din Hușimin. Nu vreți să știți ce trafic e seara, așa că n-aș vrea să ne prindă noaptea prin oraș, că e foarte aiurea de mers până la cazare. Da, da. Da, asta e. Altă dată. Asta, da. În zona asta sunt toate hotelurile astea care fac parte din lanțuri, precum Hilton, Sheraton. În zona asta pe malul râului sunt. Clădirea înaltă din față, care răsare așa, dintre alte clădiri, este Landmark 81. E cea mai înaltă clădire din Vietnam. Are 81 de etaje și 461 de metri înălțime. Mi-am luat prima cafea vietnameză de când am venit. Am tot zis că mi-au, nu sunt eu o băutoare înrăită de cafea, dar chiar e bună. Am mai auzit oameni care spun că merită să vii în Vietnam chiar și pentru cafea și chiar este bună. Ei o fac în mare parte cu gheață, pentru că e foarte cald aici, mai ales în oraș, și are preț foarte bun. Adică găsești în cafenelele astea la colț de stradă și la 5 lei o cafea destul de mare și Da, să mai ieftin 5 lei. asta a fost mai ieftină. Da, Cât? cam 3 la 50. Da, deci imaginați-vă. Așa, da. După câteva zile în oraș, pot să zic că îmi plac multe lucruri și sunt și lucruri care nu-mi plac. De exemplu, îmi place că prețurile sunt foarte bune și că mâncarea e bună și că avem și alternative vegetariene. Îmi place că oamenii sunt relaxați și că sunt zâmbitori așa și te simți ok când ești printre ei. Ce nu-mi place e faptul că, cel puțin în Ho Chi Minh, e foarte gălăgie. Trebuie să vorbim tare ca să ne auzim om cu persoană. Și e traficul ăsta haotic. Trebuie să fii tot timpul cu ochii în patru ca să nu dea motocicleta peste tine. De multe ori trotuarele sunt ocupate și e și mizerie. Și asta... Da, puțin în centru. Da, mai puțin în centru. Dar e ciudat să vezi cum oameni care pleacă la muncă, așa, la sacou, mai scapă așa din mers, o pungă pe jos. Și asta îți dă așa o... Adică nu sunt educați în sensul ăsta. Pentru ei mizeria nu e o problemă. Sunt alții care își pun hamacul prin parcuri sau pe marginea străzii, printre gunoaie, nu-i deranjează deloc. Deci asta e ce nu îmi place. Dar, în general, cred că o să ne placă în Vietnam.
mare provocare e asta, să treci strada. Ne-am mai obișnuit, dar tot e nasol. Da, unde nu se semafoare e foarte complicat, că trebuie să ai mereu grijă și stai la trecere până găsești un moment cât de cât oportun. Și zici îngerașul meu de fiecare dată când treci strada. De aici am vrea să traversăm. E semafor, dar nu merge. Deci nu știu cât stăm aici. Mamă, mi-e frică. Acum. Stai. Bă, dar nici mașina asta nu se oprește. Doamne, ferește. Și aici în centru sunt și blocuri sau clădiri din astea mai vechi. Aici chiar lângă e ceva clădire guvernamentală, nu știu exact dacă e Parlamentul sau că nu scria decât în vietnameză. Și clădirile astea vechi arată destul de rău, așa se vede că sunt nezugrăvite, unele parcă sunt părăsite. Cumva ca și în centru, acolo, în Phnom Penh, în Cambodgia. Da, și foarte multă lume face poze, peste tot. Dar nu doar poze, fac Știință foto. și filmări de astea profesionale. Deci că sunt numai influenceri peste tot. Vezi câte o fată care e înconjurată de 5-6 cameramani, dar cu cameră, nu ce avem noi. Da. Da, deci în zona asta asei fotografia face parte din viața de zi cu zi. Măcar nu se mai uită oamenii ciudat când mergi cu camera pe stradă. Adică e ceva foarte obișnuit. Uite, aici altcineva. Da, în intersecție. Între pied. Aici altcineva. Sunt foarte mulți oameni care poartă mască și pe lângă asta îi vezi pe scutere sau pe motociclete foarte îmbrăcați. Adică au hanorac, glugă, pălărie, cască, șosete, mănuși. Să nu... Pas complet. Da, să nu-i ardă soarele nici măcar un pic, să nu aibă nicio parte a corpului expusă. Uite unde suntem. Da, suntem la baza clădirii astea foarte înalte. Skydeck Saigon se numește. Da, aici e un punct de belvedere la etajul 30 și ceva. Și unde vedeți platforma aia, e heliport. Așa, ce ziceam? Asta cred că e o chestie specific asiatică, că oamenii vor să fie cât mai albi, nu vor să se bronzeze absolut deloc. Și am observat asta și în magazin. Dacă îți cauți vreo cremă, mai ales alea de corp, toate sunt cu whitening. Deci sunt creme care îți albesc pielea. Pentru că asta e standardul de frumusețe vietnamez sau, nu știu, asiatic poate. Vor să fie cât mai albi. Deci noi vrem să fim cât mai bronzați, că îi vezi pe oameni cum merg la solar și vor să fie cât mai închiși la ten și ei vor să fie cât mai albi. Am ajuns întâmplător într-o piață cu mâncare. E plin de mâncare, street food în general și e foarte aglomerat. Toată lumea mănâncă. Ce ai luat? Un fel de omletă, nu? Cu orez, cred că. Din ce am văzut eu, se numesc mini pancake vietnameze. Dar nu Doar chiar că pancakes.
Ba da, așa se numesc. Sunt cu făină de orez și ou și... Ceva legume. Da, Oricum, sunt fără carne, ar trebui să fie bune. da, am să punem sos pe ele, dar nu vrem sosuri și... Și n-avem rost să stăm aici. Nu. Încă vă gustat. Așa că gustăm Mai sunt gustare. și alții ca tine care mănâncă din Da, picioare. știu. Avem bețișoare de astea. Sper să nu scape jos. Îți plac? Da, Nu ești foarte încântat. ceva puțin mai sărat. Ah, ok. Dar ei nu prea mănâncă sărat. Mai mult dulceac, dar nu sărat. Și cred că steaua de atâmăliță. Posibil. Sunt mici. Nu știu, nu știu. Da, da. Bun. Mănâncă și să plecăm că e foarte gălăgie aici. Scena acolo. Am o rectificare. Asta n-are făină de orez. După ce am gustat mi-am dat seama că e... Da, sunt ouă de prepeliță, practic, făcute așa în niște forme, cu niște creveți minusculi și cu ceapă verde și condimente. Da, e sănătos. Ok, bun. E chiar bun, da. Da, avem ceva verdeață pe aici, dar... Asta nu o mănânc. Da, da. Sugestie de prezentare, poate. Nu știu dacă îi mănâncă și ea din asta. Asta a fost vlogul din Ho Chi Minh. Mulțumim că ați stat până la final și ne vedem în vlogul următor.